Paki puki tveni istoriebia gabugebuli Sisruis krebuli rua sajarot gabodebuli Apuntebuli mastebi iogeb gazmogrebuli Pirshi tu eram bot mogitan chanami ogebuli Atzi ogebuli gatzi emati gebuli Gagebuli ki aragi fureb kharda fetebuli Shoriran duxe kharda akhloshi ki akotebuli Modzraob ruari khuak dzirs gakdebuli gonia Intuiția tu agratația Cel magaria Qua interesese situația Patara, hidia, kalia ducația Vela materialul masam haromu cantația Ramdeni toat makția, aritura makția Ramdeni's gatațeva kia marto plantația Inteni moția brazaman Ramdeni țația Da uamravi coția Duel și gamoriți Tu i-amat, raunda veva zdrovi amat Muzyka i ulevi